Salutare toată lumea, eu sunt Bogdan și astăzi voi juca Subway Surfer. Canalul meu se numește Începuturi muzicale cu Bogdan și dacă tot se numește așa, să vă cânt ceva. Bun, eu sunt Bogdan, azi joc Subway Surfer, să vedeți codul meu, vă dă, este 24 din 22, să vedem dacă nu e pot întâlnesc, nu cred că nu e pot întâlnesc. Doar să vedem și... pardon. Nu se poate foarte bine că de-abia am închide zi. Am și o cheie, ieri mi-am instalat jocul. Prins de poliție și nu pierit. Ce mai e ceva? Nu știu. Deci, sper că se aude normal acum, pentru că încerc să vă dez din ce mai pare. În celelalte videoclipuri nu știu cum mă auzeam și trebuie bine că trebuie să vorbesc tot de tare, dacă mă vorbesc mai tare. Pe cum e și fac, care e albastru. I wanna love you,
Păi, când pierzi. Dacă mai au un primul pe fată, dar oricum nu o să o folosesc. Nu-mi plac fata. Care a fost? Bine, că mama o prețuiesc mai mult ca diamantul. Alex, să răsătă, să răsăgem, că nu este. Nu, că chiar nu vreau. O chiar nu știu foarte bine engleză. Adică să mă dai în clasa sau nu înțeleg. Poate, să înțelegi 2 minute, adică să nu. Internet, Andy, Alex și One. Videoclipul ăla, cred că unii oameni îl știți. Probabil. Mai zic următura. Bun, deci cam atât pentru azi. Să dați un like dacă v-a plăcut. Nu uitați să vă abonați. Eu vă zic, eu am fost Bogdan și vă zic pa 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 pa. Deci dacă n-ați auzit. Eu am fost Bogdan, să dați un like dacă v-a plăcut acest videoclip. Nu uitați să vă abonați, să dați, am zis odată să dați un like și eu am fost Bogdan, vă zic pa pa. V-am pupat. V-am pupat.